Aproximativ 60 de blocuri din municipiul Buzău ar trebui să fie reabilitate termic în 2015. Proiectul așteaptă de ceva vreme undă verde de la Ministerul Dezvoltării Regionale, care însă tergiversează semnarea contractului. Ne dorim să continuăm programul de reabilitare termică a blocurilor. Din păcate, Ministerul nu a semnat acele contracte până la această dată. Și teama mea cea mai mare este că dacă nu o va face într-un timp foarte scurt, dat fiind că aceste sume pot fi atrase până la finalul anului 2015, se pune în pericol acest proiect. Pentru reabilitarea termică a blocurilor sunt necesare 26 de milioane de lei. 60% din bani provin din fonduri europene, iar restul de 40% vor fi suportați de primărie și asociațiile de proprietari. Dar până la această dată, ministerul încă nu a semnat contractul de finanțare, ceea ce pune în pericol realizarea proiectului. Și îmi doresc ca în săptămâna următoare să fac câteva drumuri din nou la București pentru a clarifica această situație și a da drumul la acest proiect, pentru că perioada de implementare este extrem de scurtă. După semnarea contractului vor putea fi demarate licitațiile pentru stabilirea firmei câștigătoare care va realiza reabilitarea termică a blocurilor.